Domnule președinte Cioceanu, sunteți un militant și un vizionar al acestui domeniu în România. Asociația Bio România a fost omniprezentă și peste tot în toate demersurile și în tot ce înseamnă propunerile de legiferare a acestui sector, pornind din 2000, dacă nu cred, prima lege a agriculturii ecologice a fost în 2000 în România, dacă nu greșesc, nu știu, corectați-mă dumneavoastră. Așa este. Și din 2001, de consiliere al ministrului, am făcut tot ce însemna hotărâri de guvern, ordine de ministru pentru a implementa această lege. Cum vedeți această evoluție astăzi? Cât am evoluat și mai ales ce oportunități avem în contextul noului sau noii politici agricole comune? Păi, dacă ne uităm în magazine, la produsele bio, constatăm o evoluție. Din păcate, ca toată agricultura și industria alimentară românească, o evoluție în sensul că sunt mii de produse bio certificate disponibile, dar din aceste mii sunt câteva zeci care sunt produse în România, din materii prime românești. Marea majoritate sunt importate. Iar dacă ne uităm la numărul de operatori, în primul rând, și chiar și la suprafețe, suntem în involuție, cum vă spuneam un pic înainte de emisiune. În 2014 s-a anunțat că 30% din bugetul agriculturii va fi pentru destinat climă și mediu. Atunci am spus gata, vom ajunge la România își va exprima potențialul bio. Din păcate, cum a relatat și colega noastră puțin mai devreme, evoluția în România și ce am auzit acum în Suceava este chiar trist. Suceava avea în vremurile bune, 2012-2013, în ce mi-aduc eu aminte, 4500 de operatori și acum să aibă 100, nu știu, 70-80. 77. E ceva... Asta explică foarte bine evoluția cu ghilimele, că nu poți să numești evoluție, când de la 4500 de operatori într-un județ ajungi la 170 în condițiile în care Uniunea Europeană spune că 30% din bugetul agriculturii trebuie dus în climă și mediu și noi aveam deja 4500 de operatori într-un județ. Am citit o știre zilele trecute ca să dăm și răspunsul la problemă. Educația, da, fără educație nu se poate face nimic, dar cred că înainte de a ne educa copiii la grădiniță, care și cu ei trebuie început clar, trebuie să ne educăm politicienii și decidenții politici. Aici e o mare problemă, pentru că o știre, acei 4500 de operatori, în 2010 cred că erau 1200, nu mai știu, au pornit de la un vizionar, domnul Valvis, care a făcut primul lapte bio în România. El a certificat, ca fabrică de lapte, a certificat pășunile și le lua laptele de la fermieri un pic mai scump. Și am avut lapte bio în România, am avut operatori, am avut... Gata. Vine domnul Valvis, nu știu, 2010, parcă vinde la cel mai mare grup mondial, Lactalis, toată fabrica de la Dorna. Și vă spuneam, 4500 de operatori în vremurile bune și aud acum o știre că Lactalis, după ce a cumpărat și alte mari fabrici de lapte din România, închide, efectiv, închide tot ce a însemnat Dorna Lactate. Adică nu numai că de când a venit grupul Lactalis a dispărut interesul, n-am mai văzut lapte sau foarte puțin lapte bio. Când era la domnul Valdis, făceau export de lapte, brânzeturi. Deci a închis întâi sectorul bio, Lactalisul, după care a închis fabrica cu totul. Ori în aceste condiții, cum să ne exprimăm noi potențialul? Un renumit operator. Haideți să discutăm la concret. Domnul Dogar, un renumit operator economic ecologic în România, Ecofruct, la Târgu Mureș, în mijlocul țării. V-ați luat așa o ambiție dumneavoastră și ați început de câțiva ani să duceți standardul României la nivelul Uniunii Europene în Europa cu produsele pe care le livrați. Totuși noi avem astăzi, conform datelor IOAFM, balanța comercială privind produse agricole ecologice este una deficitară. Cum reușiți dumneavoastră să trageți la căruța asta și să duceți în Europa produsele pe care le procesați? În primul rând aș dori să lămurim un anumit aspect din punct de vedere al certificărilor alternative și al acelor standarde private care sunt
așa cum zicea doamna Cristina Müller, implementate și în România. Ca să nu se creeze o confuzie, sistemul biodinamic Demeter este un sistem închis. Este un sistem care asigură produsele ecologice din punct de vedere al originilor pe un anumit areal și acel areal trebuie să asigure toate formele de existență a ciclului biologic, atât animale, vegetale și din punct de vedere al educației oamenilor. Ceea ce la noi în România s-ar fi putut implementa foarte ușor, mai ales că, având în vedere că România este caracteristică prin anumite văi de munte, unde sunt acele sate care pot să ofere condiții deosebite pentru biodinamic. Trebuie să ai animalele tale, de unde să-ți rezulte gunoiul de graș, să faci fertilizare, să faci însemânțările tale. Însemânțările se fac după principiile strămoșești, adică după poziția astrelor. Iar tratamentele nu se fac tratamente de sinteză, se fac preparate realizate în propriile gospodării. Și aici, într-adevăr, este și o filozofie de viață. Este într-adevăr cel mai înalt standard, dar se poate realiza și în România. Nu este numai din punct de vedere al educației, ci și a dorinței să poți să faci așa ceva. Dar este un standard foarte înalt, un deziderat, dar pe lângă aceste standarde mai sunt și standarde ale comunității europene care, așa cum este standardul Ecoland, spre surprinderea noastră doar în Suceava funcționează, mai este și standardul Naturland. Standardul Naturland care, într-adevăr, acolo este un standard care zice în felul următor, pe lângă conceptul de producție ecologică, trebuie să ai și un standard social. Adică reprezentanții activității ecologice din zonă să fie niște oameni bine văzuți în comunitate, să fie niște oameni care sunt implicați în activitățile comunității, iar la anumite perioade de evenimente locale să vină cu produsele lor în procentaj de 1% să le ofere spre degustare, consum gratuit, în special vârstnicilor și copiilor. Deci, vedeți, este un standard care face educația locală. Apreciem produsele noastre obținute la noi, sănătoase, și noi suntem primii care le gustăm. Am dat un exemplu ca să se știe despre ce este vorba. Dar, vis-a-vis de standardul Ecoland, este un ajutor deosebit de mare, deoarece să știți și dumneavoastră că standardul Ecoland din zona Germaniei a fost acceptat în prima fază doar în Germania, iar ulterior când și-au făcut standardul lor național Bioland, care probabil că doamna Cristina Müller poate să ne spună mai mult, nefiind suficiente produsele Bioland obținute în Germania, s-a băgat și standardul Ecoland, care se poate face în țările comunității europene cu acceptul asociației MAME, așa cum zicea și doamna Carmen Boca, din Germania. Dar de ce să nu învățăm și noi de la ceilalți care au o tradiție mai veche în sistemul ecologic? De ce n-am putea să facem și noi cu ajutorul guvernanților noștri un standard de țară care, să zicem, produsele respective poate să fie ecologice din România. Normal, cu asociațiile de rigoare din domeniu s-ar putea găsi o soluție să ne putem defini și noi. Și de ce spun asta? Pentru că în marea majoritate a produselor, cum zicea domnul președinte Cioceanu, obținute la noi, de fapt, sunt materii prime pentru produsele ecologice finite care se regăsesc în acele mii, care tot domnul președinte a specificat, pe rafturile noastre. De ce? Pentru că brandurile românești nu sunt susținute la promovare, în sensul să aibă un liber acces pe piețele din România, în special la mari retailer și cu tristețe trebuie să amintesc și eu de una din piedicile pe care le-au pus guvernanții noștri, că dintre produsele românești, cele ecologice ar trebui să fie în mare măsură acceptate la retailer și bine identificate ca să poată omul să zică un produs ecologic românesc. Din bazinul Dornelor, de la Băilești, din Carpații României, și din toate locurile ecologice libere de
contaminări care noi le producem, le facem și le valorificăm afară. Pentru că până la urma urmei pot să vă spun că noi reușim să exportăm în comunitatea europeană, cu tristețe, doar materie primă. Asta însemnând fructe, asta însemnând plante medicinale, asta însemnând plante aromatice, asta însemnând grâu și alte cereale. Nu trimitem miere afară sub nicio formă. Miere tot sub formă de materie primă. Adică nu suntem cu propriul nostru brand, să zicem, miere românească, ecologică, prezentă în magazinele din Germania. Pentru că vă mai spun un secret și cu asta închei, că mai avem. Este un, și poate că doamna Cristina Bühler ne poate ajuta, este o revistă a Germaniei, unde sunt poziționate produsele ecologice. Și la capitolul miere, mierea românească ecologică de salcâm este cea mai bine apreciată. Se găsește de mari procesatori, cum de exemplu este Alois Walter Lang, unul dintre marii procesatori de produse ecologice, cu marca respectivă, care e în prima poziție din punct de vedere al calității salcâmului românesc. Asta un exemplu din branșa noastră. Dar de altfel, putem să zicem că și cerealele noastre sunt așteptate atât pentru furajare, cât și pentru produse finite, ca să revină înapoi sub formă de ce? De carne ecologică sau de paste făinoase sau alte produse ecologice pe rafturile noastre. Noi nu ne regăsim și, din păcate, guvernanții noștri nu susțin ca noi să avem produsele noastre foarte bine identificate. Ceea ce s-ar putea face, simplu, nu ar fi un efort deosebit, dar asta este situația. Mă iertați. Nu, a spus foarte bine. Ce ne lipsește? O strategie, cumva, o strategie națională vis-a-vis de asigurarea unei existențe a unei agriculturi ecologice funcționale? Și aici vă întreb pe fiecare dintre dumneavoastră și acum vă dau cuvântul, doamna Bühler, că avem multe de discutat și aș vrea să porniți de la această întrebare pe care v-am adresat-o tuturor, de fapt. Ce ne lipsește? De ce nu suntem, să zic, și România ca stat membru? Față de cum e în Germania, să spun. Ce aveți în Germania mai mult sau în plus față de ce avem noi în România? Da. Ca o mică paranteză, am vești foarte bune pentru România. A fost o dorință și a mea proprie, dar precis și a mai multor agricultori. Cât de curând vom avea certificare biodinamică în România prin EcoCert, cred că deja din luna august, însă dânsii vor face-o oficial. Nu-mi permit eu să oficializez mai mult acum, iar în anul acesta intenționăm să înființăm și Demeter România, o asociație non-profit, pe care o să o dezbatem mai mult cam prin luna noiembrie, asta numai așa ca informații, deoarece pentru agricultura biodinamică și agricultura ecologică peste standardele Uniunii Europene există potențial foarte, foarte mare în România. Ce este în Germania mai mult decât în România, mai bine? Nu știu neapărat dacă este mai bine sau mai mult este, dar dacă este mai bine, da, aici unde suntem noi, la asociația noastră, este mult mai bine. Suntem un exemplu în Germania, Bäuerliche Erzeugende Gemeinschaft. În momentul de față avem 1450 de asociați. Această asociație a fost înființată acum 35 de ani de domnul Rudolf Bühler, soțul meu, iar de la dânsul am și învățat foarte, foarte mult în această asociație. Da, aici avem o structură, o strategie, o structură și un sistem de un sistem economic solidar. Cred că aceasta lipsește național și în Germania, lipsește național și în România. Adică, doamna dacă Bühler, am auzit exemplu... Vă întrerup o secundă. E recunoscut modelul german la nivelul Uniunii Europene din punct de vedere al performanței și al rentabilității. Vreau să vă întreb, sunteți și în același timp româncă? Aveți și în România activități în agricultura ecologică? Pe scurt, în concediul meu de odihnă numai, da. Pentru privitorii noștri, ce considerați sau cât înseamnă, eu știu, politicile sau cât înseamnă, eu știu, educația? Pe scurt, ce ne lipsește? Haideți să încercăm să abordăm subiectul concret. Da, ce ne lipsește nouă, ne lipsește încrederea, ne lipsește.
Da, ne lipsește încrederea, deci agricultorul tradițional îi lipsește încrederea, îi lipsește o educație a informațiilor ce înseamnă ecologic, se împiedică foarte mult de birocrație, de acte, lipsește consultanța, deci este consultanță, dar nu suficientă în România, lipsește structura, efectiv structura de management al unui fermier. Asta lipsește, da, în România. În Germania există o structură, există o structură economică, o structură agricolă, o structură politică. Nici aici nu vine statul să ne ajute așa. Noi spunem, ajută-te singur, că atunci te ajută bunul Dumnezeu. Fiecare din noi trebuie să luăm inițiativa. Nu o să cerem niciodată de la politicianul X sau Y sau să-l învinovățim că el este vinovat dacă mie nu mi-a reușit. Într-adevăr, am nevoie de o ramă a politicii, dar ceea ce fac eu, De mine depinde ceea ce fac eu ca să reușesc sau să nu reușesc. Iar agricultura ecologică nu o să aducă profit de pe azi pe mâine. Asta iar este o interpretare în România. Omul așteaptă profit imediat, în anul acesta și anul viitor. Este un proces. Este un proces și eu văd un potențial pozitiv numai dacă, de exemplu, o asociație are un model de economic solidar, aceasta însemnând veniturile trebuie împărțite cu agricultorii, nu cum a dat doamna Carme Cătuna exemplu ce s-a întâmplat la Vatra Dornei, adică un lapte ecologic și agricultorii să nu primească niciun cent mai mult pentru laptele ecologic. Aceea este un profit unei firme care nu are de-a face cu o cultură și cu o tradiție și nu poate să dezvolte o agricultură economică. De aceea ne blocăm în România, pentru că vin investitori, vor profit, vor subvențiile românești, vor ce este mai bun și pe urmă le lasă baltă. Iar agricultorul țăran român are credibilitate în aceste persoane că vin din altă țară. Dar aici este o greșeală foarte mare. Agricultorul român trebuie să aibă încredere și în potențialul său, deci are o valoare foarte, foarte mare. Încrederea, structura care trebuie învățată, educația noi o avem, dar trebuie să o concretizăm la normele Uniunii Europene. Da, aș putea vorbi mult mai mult, dar încerc să fiu cât mai scurt. Nu, ați spus foarte bine, vă rog. Aș vrea să completez aici doar ce a spus Cristina Bühler. Ceea ce ne lipsește nouă, ne lipsește, din păcate eu vorbesc acum din prisma președintei unei asociații, dar o formă organizatorică a țăranilor. Deci țăranii, luăm chiar și cazul din Bazinul Domnilor, cei care au livrat lapte, n-au fost organizați, ei n-au negociat niciodată. Deci aici este o lipsă de educație în rândul fermierilor, țăranilor, că nu ne e rușine, adică trebuie să fim mândri că suntem țărani, că nu aparțin unei forme organizatorice. Ei sunt singuri, sunt atât de mândri încât sunt singuri. Dar ce avem noi acum, este opinia mea, încă țăranii noștri cred că o duc bine. O duc bine pentru că în toate țările europene, atunci când au avut o mare nevoie, au ajuns într-un mare impas, atunci țăranii s-au organizat. Noi am început organizarea țăranilor de sus, da? Am făcut asociații și am căpătat membrii, haideți să vă convingem. Dar dacă dorința nu vine de la ei, dacă ei nu constată că ar trebui uniți să facă, să se negocieze, să produsul, să meargă să-și facă puncte de colectare și după aia să duc. Din păcate, știți, trenul trece odată prin gară. Noi am cam pierdut mai multe trenuri. Dacă l-am început în 2007, cum spun eu, cu un tren personal, încât toată lumea putea să urce în el, după aia a venit alt program, alt PNDR, a început accelerat și acum din PNS este un tren mult mai rapid. Dar cu toate acestea, să zicem, noi ar trebui să să ne ajutăm noi între noi, încât să până la urmă să-i ajutăm pe ei. Și aici revin la Doamna educație. Cătună. Doamna Cătună, da. E adevărat cum spuneți vis-a-vis de această, să spun, menire. La un moment dat în viață spui că norocul este și de partea ta sau cântărește foarte mult. Spuneați de faptul că țăranul bucovinean azi în Bazinul Dornilor este mulțumit. Raportând
sau ne raportăm la ce? La cât este el de mulțumit? La care este reperul? Este mulțumit că primește sumele de subvenții, da? Și nimeni reprezintă nu întreabă ce face reprezintă cu el. Asta, reprezintă asta un sens în agricultura ecologică sau în agricultură în general, nu, doar să iei subvenția? Nu, nici pe departe. Dar el atâta este mulțumit. Prin urmare, am avut și exemplu, atunci când s-au tăiat subvențiile pe agricultura ecologică și au rămas numai cele pentru agromediu, fermierii n-au mai vrut să fie membri în altre asociații, n-au mai vrut să fie declarați fermieri ecologic. Pentru că asta este, că indiferent că au făcut analiza cât se dădea pentru taxa de certificare, atâta era și subvenția și atunci n-a fost niciun beneficiu pentru el. Chiar dacă noi ca asociație, trebuie să spun cu, nu cu regret, cu amărăciune, nu știu, dar așa, în viața ai experiențe. Cu ajutorul Ecoland, noi am avut pentru certificare un parteneriat cu Lacon. Și atunci, cu sprijinul Ecoland Germania, taxa de certificare a fermierilor, în primă fază, era susținută de către Ecoland România. Minunat! Dar, din păcate, și-am avut niște tarife, să zicem, nu să zicem, chiar adevărate, preferențiale pentru membrii Ecoland. Dar, datorită condițiilor, lipsei personalului, firma Lacon din Germania și-a retras toată activitatea din România. Da? Și noi acum, să zicem, am recomandat membrii noștri să lucreze cu altă firmă de certificare. Din ce spuneți dumneavoastră, pe lângă o strategie națională, și aici o să-l rog pe domnul președinte Ciucean, o să-l întreb, dar vă întreb pe dumneavoastră acum, cultul muncii, cultul brandului, al reputației fermierului ecologic, nu o mai avem astăzi în România? O avem, dar ei, cum să zic, cred că și la o înțelegere la un pic nu greșită, dar se subînțelege. Eu vorbesc de zona montană, da? Atunci când vorbeai despre un produs montan, trăgeai semnul egal și era produs ecologic. Poate este adevărat în mare măsură, dar noi avem pretenția, să zicem, noi care facem sau care lucrăm în acest domeniu. Chiar am avut niște discuții chiar și cu oameni, să zicem, factori de decizie. Mă, un produs tradițional, produs ecologic. Nu este adevărat. Eu am un exemplu ăsta. Dacă eu știu să conduc o mașină, eu trebuie să am carnet de conducere. Da? Eu dacă vreau să am un produs ecologic, conform legislației în vigoare, cineva trebuie să mi-l certifice. Că îmi place, că nu-mi place, că e român, că e străin, dar astea sunt legile și noi trebuie să ne învățăm așa legi cum le avem, câte le avem, trebuie să le respectăm.